Acest, cum știți din titlu, reacționăm la MKK crimă organizată, dând de la început, și să dăm să adâncesc. M6 Mafia. M6 Mafia. Trapper piși de gangster fetițe. E manevră, știi că intră peste tine. Câștig tot, ne certăm cu oricine. Trapper prost vrea și el să se afirme. Mânuși pe mână, nu lăsăm amprente. Cagule pe față. Aici cu trapper prost, cred că e vorba de cabron. Să fentăm niște anchete. Vorbim de bani, nu îi lasă plece. Care încearcă îl tăiem, îl facem frențe. Vorbim de fapte, merit o medalie. Nu vreau Rolex, vreau un glob cu diamante. Nu vorbesc cu garda, le pun capcan. Ce cap... Nici nu mai descurc. Ce capcane le pun. Le faci cu una. Haideți, doamne, treceți, vă rog frumos. Ăștia știu că sunt protejat de mafie. Bă, omule, care mafie te întrebi ăștia? Din ecran pușul ăsta cu acolo pe cap și Balbert. Nu, frate, sunteți niște puși, n-aveți ce să faceți. Ești un fraier, nu însemn nimic pe stradă. Eu sunt Tark, tu e săgeată. Zici că mă cauți, sunt deja la tine în casă. Hai că acum chiar e dat până de la urte. Bă, că zic o chestie, mi-e place piesa ta. Te ascult, ești șmecher, bă, bravo ție, lansează-te și tu și cu Albert. Bă, dar nu mai dați așa că o să vă bată capronul de tot. Vorbește prost, abia aștept să-l pun pe targă. Invers, el te pune pe targa, nu tu pe el. Ai zis, M6 crimă organizată. Bau, nu dau dis, dar mă pic pe concurență. Vorbește prost, deci primește o macetă. Nu mă cer cu fraiere, asta înseamnă o anchetă. Fac magie cu briceagul, zici că e baghetă. Bau, îmi stai pistol pe gros și am și vestă. O dau tare, mă găca. Da, nu știu dacă e pistol pe glonț. Eu zic că e airsoft direct, că dacă aveai pistol pe glonț era închisă și măta și tactul. Pai rachetă, bau, Mulțumim că am mafia în 2002 pe capul tău dacă e vorba de război. Te bați cu pumni în piept, de ce ești mai mucioi? Mă găcapa prinde trepării, aruncă la gunoi. Invers, îl prinde pe mucă, invers. Nu, trepăr îl prinde pe mucă capa și aruncă la gunoi. Scop pistolul dacă simt că mi-ați bar doi. Tu și tactul, două sifonul să vă bat pe amândoi. Da, mă, nu știu ce cum capul ăla ce vrei să faci, dar nu o să-ți meargă bine. Vorbim de fapte, merit o medalie. Nu vreau Rolex, vreau un glob cu diamante. Și bă, aici? Nu vorbesc cu garda, le pun capcane. Ăștia știu că sunt protejat de mafie. Ești un fraier, nu însemn nimic pe stradă. Eu sunt Tark, tu e săgeată. Bă, bai, să vă zic o chestie, care mai puternic, mă? Albul sau săgeata? Care să înfrânge cel mai mult? Lăsați voi în comentarii și spuneți lui sau nu stați mie în comentarii. Zici că mă cauți, sunt deja la tine în casă. Vorbește prost, abia aștept să-l pun pe targă. Am mai zis, M6 crimă organizată. Au nebunit ăștia cu M6 crimă. Au nebunit ăștia cu M6 crimă organizată, bau, ra. Bă, frate, M6 crimă organizată vine de la M6 din sectorul 6 direct din militari. Nu că sunteți voi puști, dracu ce sunteți. Că vreți să băgați țigănie în... Lansați țigănia muzică, e altceva, frate, că român nu sunteți. Nu că am eu ceva cu țiganii sau vreau să fac ură de la sun, nu, frate, că nu mă interesează, pot să fii și țigani și români tot oameni. Dar voi deja sunteți prea proști pentru față de țigani. Mă jur pe familia mea dacă poate să facă cineva ceva. Dacă poate să facă cineva ceva care puște în el, bă, te bă și culcă-te. Cam atât. Și tradiția, bușiți butonul, lăsați un comentariu, abonați-vă și ne vedem data viitoare.